Salutări și bine v-am regăsit, dragii mei, Martin Elix, a.k.a. Dorian Popescu, suntem în New Life Roleplay România. Am înregistrat acest clipuleț, dar nu aveam microfonul pornit și am vorbit degeaba, așa că o luăm de la capăt. Suntem aici, Mission Row, unde avem o nouă secție de poliție scoasă de la Cuptoreanu. Este cam ce trebuie pentru toată lumea, pentru toate departamentele, pentru toate speciile. Ce frumos arată. Uite ce frumos arată aici. Siguranță și încredere. Leția. Avem parcare supraterană pentru vizitatori. Parcare subterană angajați. Logo frumos aici. 3D cu efect metalic. Horn. Așa. Uși mari blindate, scări. Ne ducem sus pe acoperiș. RPD aici frumos. Am lăsat textul ăsta aici pentru că toată lumea știe treaba asta ca fiind MRPD. So, that's that. Bun. Asta este intrarea în parcarea subterană. Să nu faci buf, să nu faci buf, să nu faci buf, așa. Hai să începem cu parcare, că n-ai cum, nici n-ai cum. Vii aici cu mașina și te poți apuca să joci fotbal, tenis, leapșa, fața ascunselea, ce vrei tu, pentru că uite-te cât e. M-am plâns tot timpul de parcări pentru MLD-uri din astea guvernamentale că sunt prea mici. Ei bine, ia de privește. Cu LED-uri frumos, cu dalea, cu dar, ce poți să ceri mai mult de atât? Este perfecțiunea întruchipată. Un mic centru de comandă pentru SWAT, la noi va fi SIAS, dar nu contează. Absolut toate camerele au interior. Foarte bine dotat. Iată niște servere pe acolo, monitoare, mai multe servere. Nebunii. Frumos, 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 frumos. Superb. Pam, pam, pam. N-ai ce să ceri mai mult. N-ai cum. Bă, mai avem uși aici. Bun. Și să începem cu începutul. Dacă vii cu, cum se numește, cu făptași, vii cu ei pe aici. Și bagi la poligon. E execuția acolo. Făptuitorii trebuie să cărați pe aici. Asta e zona de interviu. Aici dăm în hall ușile pe care am intrat noi mai devreme. Aici este zona de... Ia uite, poliție. Mission Row, secția 1. Iată că avem și de-astea de metal prinse să stea literele pe perete. Ce vorbești? Aici depozităm jucărările băiatului ce are pe buzunare, le punem la păstrare. Când pleacă să și le ia frumos cu el. Mugshot-uri, green screen sau cu înălțime. Zona de detenție. Birou de observație pentru zona de detenție, căci de ce nu? Trebuie să avem și așa ceva. Superb. O să trecem așa prin ele pe repede înainte, pentru că, din nou, nu vreau să vă rețin și nici nu vreau să dau foarte multe detalii. Asta le descoperiți voi cum trebuie. Bun. Aici este poligonul. Pușchi, pușchi, bang, bang. Zona de antrenament. Avem un kill house acolo frumos. Instructorii se pot plimba pe acele trepte, scăricele, nebunii. Aici este un IPL. Se poate schimba și customiza. Pe viitor o să adăugăm și altele. Avem diverse scenarii care se pot încărca. La fel se vor regăsi și la Training Center. Da? Și aici înveți oamenii cum să negocieze, cum să vorbească cu făptuitorii. Bun. Aici este un locker room.
Frumos făcut de sus până jos, nu doar de-astea jumătăți. Pam, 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 pam. Așa. Siasul a primit un etaj întreg, pentru că, hei, Sias, da? Mergem acum la parter, pentru că noi acum eram la subsol. Asta este parterul. Să intrăm frumos pe ușa principală. Pardon. Asta ar fi intrarea. Mă rog, una din ele, dar asta e intrarea principală, da? Deci a pus frumos turnul New Life. Poliția, siguranță și încredere. Logo. Hello. Nothing much. Logo aici, logo pe geamuri, pe uși. Efectul ăsta metalic de-a dreptul porn. Ce frumos se vede. Tegulețe, bla bla bla. Text 3D, poliția Mission Row, secția 1. Aici ieșim în lateral. 2 intrări, 2 ieșiri. Aici avem locker rooms. Iar logo. Restroom-ul, unde pot avea loc diverse dezbateri, întâlniri, etc, etc. Mega spațios. Birouri, armurierul aici în spate. Centru de comandă pentru acțiuni, dar nu pentru acțiunile speciale. Acțiuni în general. Mare, extrem de spațios. Aici este un lounge room. Gogoșile aferente. Mergem la etajul 2. Mă rog, etajul 1, da. Aia e. Alte birouri. O sală de ședințe. Corespunzătoare, spațioasă. Dragă, la șe, opa. Uitați, e ușor. Spațiu de păpică. Camera asta nu este o greșeală, vine de la scriptul de monitorizare cu camere. Și evident a rămas configul pentru secția veche, ca atare este aici. Nu este o greșeală, repet, de MLO. Pe aici dacă urcăm, mergem la SWAT. Dacă o luăm pe scări, pe partea cealaltă, mergem la etaj. Da? Și etajul care se vede aici, partea aia de acolo, este efectiv dedicat Siasului. Pentru că nu o să fie SWAT, o să schimbăm noi texturile astea SWAT cu Dias, vedem noi ce folosim, să nu intrăm în conflict cu Ministerul de Interne. Asta este etajul lor. Sală de cursuri, pregătiri, nebunii. Aici este biroul șefului, birou intervenții. Vede tot, monitorizează tot. Bam, bam. Birourile angajaților. Un laborator. O cameră de control pentru acțiuni. Asta e dedicată pentru cei de la intervenții. Și mai avem aici domnul comandant al echipelor de intervenții. Mai sunt două birouri pe partea cealaltă. Lounge-ul. Și cam asta a fost. Coborâm frumos pe aici. Ca să mergem la scări. Să putem urca pe terasă. Sus pe terasă avem acum două zone de unde se pot folosi elicoptere. Helipad 1, Helipad 2. În temă cu serverul nostru, foarte multă verdeață, texturi reușite. Avem Helipad 1 și Helipad 2 în partea asta. Zonele de alimentare și helipad au rămas, de fapt toate scripturile care erau la secția de poliție au rămas pe formatul vechi, de asta apar interacțiunile aiurea. Vederea asupra parcului,
apune soarele, de-a dreptul superb. Ne uităm la New Life Tower, care se vede acolo în fundal. N-ai ce să zici, n-ai ce să faci. Putem să sărim pe aici? Nu putem. Bun. Și tot pe aceste scări putem să coborăm și la subsol, jos de tot. În parcarea așa cum mi-am dorit eu tot timpul. Mare, adică, mare. Faci un pic de sport. Vor merge și lifturile. După așa. De aici se intră. De aici se iese. Scos o mașină din buzunar. Am ieșit. Mie mi se pare a fi de-a dreptul superbă. Bijuterie, pardon, mă scuzați. Mai ales care treaba asta cu intrarea asta la parcarea așa jos. Rămâne sus parcarea supraterană pentru vizitatori, oameni care vin pe aici. Iar jos este strict pentru angajați. Este o bijuterie. Dar asta este momentan doar părerea mea. Nu mă lovi. Bun. Hai să mergem să vedem sediul serii. Așa. Nu mai avem voie să-i spunem sediul SRI, așa că o să-i spunem Servicii de Siguranță și Protecție Internă, mai pe scurt SSPI. Asta este logo-ul. Nu am făcut încă un logo 3D, dar va fi logo 3D. Și aici. Și aici. Și aici. Și aici. Este vechea clădire Life Invader. În lumea noastră Life Invader-ul nu și are rostul, așa că o folosim pentru altceva. Avem un garaj jos. Ca să reglăm un pic nou clipul ăsta, să mergem mai încet. Unde era? Depărtat prea mult? Iuhu! Uite aici. Dacă ne dăm în spate se vede Life Invader. Să vedem cum stau treburile. Aici este un garaj. Nu este foarte mare, dar spațios. De aici ne echipăm frumos pentru a pleca în acțiuni. Aici intrăm spre zona de detenție. Dacă am venit cu băieți, optași, îi băgăm aici. Aici este cealaltă intrare, pentru că are două. Este una pe partea asta. Una aici. Asta este intrarea principală, cealaltă este secundară. Mi-am ieșit de aici de jos, de la Sales. Aici avem evidences, unde putem să punem dovezile, chestii ce am găsit. Zona de interogatoriu. După care dăm în zonele comune. Lockers, unde ne schimbăm. Default, nimic nou. Intrarea principală. Monitoare frumoase. Logo-ul SSPI. Și ăsta va fi 3D. Momentan sunt placeholdere. Mergem la primul etaj, unde avem zona de interceptări și alte nebunii. Birouri. Și mai avem un etaj cu alte birouașe, un laborator propriu. Bă.
o cameră pentru studii și examene și șefii de direcție. Iar dacă mergem în capăt și facem dreapta, mai avem un etaj, unde avem sala principală de conferințe și ieșirea pe terasă. Pentru că băieții ăștia se stresează foarte des, au nevoie să stea la o cafea, la o țigară, la o nebunie. Așa. Și dacă tot suntem aici, haideți să mergem un pic la închisoare, să vă arăt cum se evadează, pentru că aparent au fost probleme. Lumea n-a înțeles cum funcționează locurile, așa că o să prezentăm noi. O să dăm și niște informații, facem un pic de meta. Avem noua închisoare, care este full, as in full. Uitați de sala aia default care era pe afară, acum avem o sală din asta pe șmecherie înainte, unde ne batem, învățăm Wing Chun, nebunie. Să vedeți ce jump kick face băiatul. Bang! Aia zic. Așa, putem să folosim bicicletele. Dacă mi-a rupt picioarele. Bine, sunt îmbrăcat și adecvat. De ce să vorbesc aiurea? Hai să ne batem și cu băieții ăștia. Pardon. Am apăsat pe una, am dus pe alta. E ok. Băgăm picioare, nu băgăm noi picioare. Ce ai, mă? Și nu e bun. Ia. Hai să ne batem cu băiatul ăsta aici. Bang, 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 bang. Dă-i, rupe-i cap. Mai mult avem și aparate. Îi spunem că tragem de fiare, chiar tragem de fiare. Ideea este că în interiorul închisorii va trebui să-ți construiești un tool. Cu acel tool vei putea evada. Eu am deja tool-ul, nu o să vă arăt cum se fabrică acel tool, dar măcar să înțelegeți cum să evadați. Ca să nu fie probleme. Da? Revenim la clădire, la MLO. Vă spuneam că este închisoarea versiunea 2.0, unde absolut toate clădirile au interior. Absolut toate. Este huge, de asta și pedepsele au fost majorate în MDT, pentru că este foarte mult roleplay de făcut pe aici. Puteți să aflați foarte multe informații utile, mai ales pentru cei care își aleg viața de mafiot. Pentru cei mai puțin interesați de mafioțeală, nu prea este ceva interesant aici, dar sunt multe joburi de făcut. Sere, sală, după cum ați văzut, biserică, sunt multe rău. Avem acum garaje. Aici vin băieții de la penitenciare și vă aruncă pe voi. Așa, de evadat, ca să nu mai căutați ca nebunii, se evadează din corpurile 4, 5, 6, dacă nu mă înșel. Dar să nu vorbesc ca iure, că... Din 4, 5 și 6 se poate evada, din restul nu. Nu? Da. 4, 5, 6. De ce? Pentru că în 4, 5 și 6 există un extra MLO în spate. Hai să vedem dacă în astea... Dar mi-aduc aminte că nu le-am pus aici. Și nu ar trebui să funcționeze. Dar probabil că o să extindem și aici ca să nu mai fie probleme. Da, aici nu merge, vedeți? Pentru că ne trebuie acel extra MLO în spate. Și o să vedeți imediat de ce. Repet, evadarea se face din corpurile 3, 4, 5. Nu, 4, 5, 6. 1, 2 și 3. Next am cucuruzul breazul. Deci cumva trebuie să ajungeți aici. 4, 5, 6. 7. Merge și aici.
parcă nu. Nu vreau să vorbesc aiurea, dar nu mai știu ce s-a făcut în spate. Da. Deci doar din jumătatea din stânga a închisorii, practic. Pentru că la 8 avem sala de mese. Nu știu dacă v-am făcut review-ul închisorii, dar este și asta huge. Da? Haideți să evadăm. Ei vă spuneam că vă trebuie un anumit item. Acest item se face doar aici, în închisoare. Și după ce ați evadat, nu o să-l mai aveți. Adică nu puteți să-l dați mai departe. Da? Trebuie să găsiți cum să-l faceți. Ideea este că trebuie să începeți să faceți joburile din închisoare și vă garantez că vă veți da seama ce aveți de făcut, că e relativ simplu. Dar odată ce ați făcut rost de acel tool, puteți să mergeți la orice celulă care are următorul layout. Toaleta în spate. Deci toaleta trebuie să fie pe peretele din spate, da? Dacă toaleta este aici, nu o să funcționeze. Cum ar fi varianta aceasta. Asta nu merge, da? Îți am puncte de interacțiune, dar alea fac altceva. Așa. Dacă mă duc și aleg celula asta și am itemul necesar, sau pe toaletă. Se face că scoate tool-ul, da? Și l-are în mână acum, să deșurubăm aceste șuruburi magice. Să nu spuneți că șurubelința nu stă pe șurub, că da? Atât s-a putut, atât s-a făcut. Ții cu mouse apăsat și tragi către stânga. Iar în dreapta vei trage către dreapta. Evident, când stai așa, dacă apeși pe R, cum se spune mai sus, te uiți în spate să vezi dacă vine miliția. Vă spuneam, ținem apăsat și tragem. Mai avem un singur șurubel. După ce desfacem și acest șurub, o să avem opțiune de a anula evadarea. Trebuie să fie nebun ca idee. Sau să evadăm. Da. Ieșire, anulare. Dacă dau X, am anulat, dar șuruburile rămân desfăcute. Da? O să dau X din diverse motive. Nu știu, aud că vine poliția penitenciară, whatever, da? Dacă mă așez din nou pe toaletă, o să-și ia din nou tool-ul, dar o să-mi dea direct meniul de evadare. Așa că o să evadăm. Nu este problemă dacă animația nu se execută corect, o să vă mute scriptul automat unde trebuie. A tras și toaleta să nu se vadă că a evadat. Și that's it. Ai fugit. Acum trebuie să găsești ruta perfectă de evadare. Iată o gaură în perete care îmi spune fugi pe aici. O să dăm în canalizare, care seamănă foarte bine cu Undercity-ul, pe care noi îl avem deja în oraș și pe în alte zone. Spuneam că evadările de genul ăsta nu vor activa sau nu vor triggerui alarma din închisoare, cum că cineva a evadat, pentru că este o evadare legit. Nu s-a sunat la sindicat, la cartel, nu s-a făcut nimic, efectiv s-a evadat. Și aia este. Îndotură. Nu e panică pentru că avem timp, nimeni nu știe că am fugit.
Gâdăm puși, te gâdăm puși. O să ieșiți din închisoare cu hainele de închisoare, deci primul pas pe care eu l-aș face ar fi să mă duc să schimb hainele, pentru că îmi bate la ochi. Te gâdăm. Ne suim frumos pe aici. E Prison Break. Ce să mai... Bum. Și ești liber. Închisoarea e în spate. Dar deja ești departe. După cum auziți, nu țipă nimic. Evadare legit. Au mai fost făcute modificări și pe la aeroport. Haideți să vă arăt așa tot pe El Fugitivo. Prima modificare minoră este acest turn de control care acum... Merg prea repede. Până o clipă. Așa. Care acum vine cu un interior legit. Vedem pista, vedem tot ce trebuie. Avem aici radare. De ce? Pentru că cei care folosesc avioane și elicoptere, civilii, vor fi obligați să stea pe o frecvență anume cât timp folosesc avioane sau elicoptere. Vor fi monitorizați, se vor da diverse informații și ne trebuia un turn de control. Iar celelalte modificări sunt de-a dreptul minore, dar sunt. Sunt câteva ușițe din astea automate puse, în loc de ușile default. Când îți faci caracterul, nu mai aterizezi pe jos, te va da aici. Pentru că vorba aceea ai venit în oraș cu avionul, din alt oraș, din altă parte. Și este frumos să începem roleplay-ul cum trebuie din start. Ai venit cu avionul. Ești din avion. Ajungi într-o zonă unde ai deja diverse magazine pe care le poți folosi pentru haine, pentru mâncare, pentru diverse chestiuni. V-aș recomanda să nu o luați pe aici, la check-in, să mergeți întâi pe la bagaje, pentru că vă mai dă niște surprize, niște cadouri, pachetele de welcome și ar fi bine să le luați. De unde să iau astea? Ia ghiciți voi. Și aceste magazine au fost adăugate aici pentru că nu erau. Acum avem și Maze Bank aici. Evident vor avea și jafuri. Unele din ele, nu toate, că dacă dăm la toate e grav. Dar atenție că aici nu intervine poliția, aici intervin mascații de la SRI sau... nu știu ce să zic. Trebuie să fiți organizați. Aveți custom aici. Când veniți prima oară, să veniți aici și o să primiți niște cadouri. După care puteți să plecați. Dar ca idee. Așa, și cam asta a fost așa pe repede înainte. Am terminat de această dată, Doamne ajută. Am terminat tot ce înseamnă zonă de ML-uri. Acum intrăm tare rău, sau tare bine, în partea de scripting. Pentru a face update la tot ce înseamnă scripturi în comunitate. Mulțumim de vizită, Martin Rix, am fost AK Dorian Popescu. Mulțumesc din suflet încă o dată pentru că ai avut răbdare să stai aici cu mine și să ne vedem sănătoși în clipulețul următor. Vă pup, ceau, ceau!